ceva și suntem la 800 de metri imediat, acum. Opa, piatră. Și mergem cu o viteză extrem de mare. Și mi-e frică să nu mi-apară o piatră în față, că nu prea pot să o ocolesc la viteza asta. Uitați cât de repede se schimbă colorul. Și suntem la 1200 în curând. Acum sunt. Așa. Uite ceva acolo. Să pun frână? Eu zic nu. A, dar am uitat să mănânc, frate. Păi, trebuia să mănânc ceva. Să-mi ajungă mai mult, dar las că mai găsim noi case, da? Totuși mă enervează mutanții, nu? Mergem cu... Am uitat cum nu știu. Nu pot să mă uit la el și nici să mă uit. Mergem aici. Am făcut repede că... Pentru că... merg mult prea rău. Oh, hai că e ok. Mergem și repede. Suntem la 1000 de... Hai, 1000! Suntem la 2600 de metri. Și... mă dau cont. Am spus cineva mesaj. Opa! A trebuit să mă uit dacă am primit un mesaj. Dacă făceam de internet sau știu să comunic. Uite o casă, dar mergem mai departe. 3000 de metri. 120 la oră cu duba asta. Rapid rău. Credeam că am scris la cea, dar e altceva. Să oprim aici. Nu, la benzinărie sunt mulți mutanți. Ăștia giganți. V-am zis, sunt mulți. N-are rost. La o casă. Ce complet? Trebuia să merg în 3500 sau 3500 de metri sau ceva de genul. Nu știu. Mi-a tot acolo complet. Haide. La 5000 ne oprim. Bine, dacă e ceva, că dacă nu e nimic, nu ne oprim. Ne oprim după 5000, ori la 5000, ori după. Luăm ceva de mâncare. Știu că benzina asta, 9 litri, ajunge până la 10.000 de metri. Deci, am consumat cam jumătate, cred. Bine, aproape jumătate, mai e până la 5.000. În fine. Dacă vorbesc mai așa e pentru că m-am răcit. Și imediat ajungem la 5.000 de metri și e ceva acolo, dar nu la 5.000, mai departe. What? E podul, am uitat. Nu, frână, frână! Frână! What? Pe ce fac? Păi, dar nu am făcut. Hai să luăm mașină cu focul. Păi, viață. Nu, că așa mă împing. Hai, pe jos. Deci că ajung până la 5.000. Ajung până la 5.000. 100 sau poate mai departe. Dar mașina noastră s-a dus. E și viața mea, nu știu unde a dispărut.
noștri. Ori Blade Ball, ori Doors. Cred. Poate jucăm chiar pe simulator, dar nu. Parcă vreau Blade Ball. Ia. Server. Privat. Sau nici Blade Ball. Nu știu de ce am chef. Fac un experience. De-astea făceam cu Kevin pe canalul lui. Hai că fac unul singur pe canalul meu. Un experience și după aia ori să închide video, ori mai jucăm ceva. Nu știu ce experience să fac. Dar încă multe le-am făcut. Și unele nu prea îmi plac. The Sleepover ăsta e ciudat, cred. The Daycare am făcut. Ăsta l-am făcut. The Zoo am făcut. The Summer Experience n-am făcut, dar nu pare fine. The Streamer am făcut. Băi, e aceeași cameră. Mă, noi am făcut The Streamer sau The Gaming, că nu mai țin minte. Nu știu. Asta l-am făcut, cred. Poate l-am făcut, ori voiam să facem. De muzeum? Bă, The School. Ăla e chiar horror. Hai de ăsta. Mamă, The Ghost Hunter. Nici n-am reușit să-l termin. O să-l termin cu Andrei sau cu Vlad sau cu Ambi. Na, am făcut pe canalul lui Kevin, dar Ghost Experience, dar nu tot. Prea greu era. Hai de muzeu. După aia o să închid. Vreau să fac și cu Gemini. Episodul de calcul la Andrei. Să văd dacă vor fi ei sau dacă au timp. Eu o să fac pentru că nu o dat teme. E abia prima zi de școală, că pe 9 septembrie a fost deschiderea. Dar am intrat la 2 playeri. Da, hai că e fain. Lasă așa, cu 2, că mi-e frică singur. Da, cu balconița. Bine. Nu singur. Viața mea intră repede. Dar de ce s-a oprit? Că avea timp. Oleu. Partea a doua.